Septembrie e în plină sărbătoare, zâmbesc complice, săli și coridoare, elevi și dascăli, minunat decor, în cânt și dans la sărbătoarea lor. Spre astrul zilei pleacă-le în zbor, frumoase gânduri pentru viitor. De bucurie înflorește în dar o crizantemă albă în orar. Bună ziua, stimați profesori, dragi elevi și părinți! Avem deosebită plăcere de a vă saluta cu ocazia începutului de an școlar, în incinta Liceului Teoretic Republican Ion Creangă din municipiul Bălți, decorat cu Ordinul de Onoare al Republicii Moldova. Odată cu primele semne ale toamnei, cu aroma răspândită în vii și livezi, a venit și sărbătoarea primului clopoțel. Această zi este una semnificativă, zi ce simbolizează începutul, provocarea și noi oportunități de a ne realiza. Pentru elevii claselor a 11 și a 12-a e un moment de reîncepere, de aliniere la ceea ce a mai fost. Pentru dascăli, începutul de an e o nouă etapă a devenirii profesionale. Pentru cei cu responsabilități mai înalte, e o ocazie de reafirmare sau întărire a unor crezuri, de regândire a noilor țeluri, proiecte și strategii. Pentru părinți, e un prilej de rememorare, de melancolice și duioasă întoarcere în trecut, sau de grijă pentru scumpele odrasle. Astăzi, Liceul Teoretic Republican Ion Creangă îi salută pe cei 521 de liceeni, dintre care 205 sunt în mod special emoționați, fiind înmatriculați în clasele a 10-a. Înțelegem emoțiile boboceilor, dar și temerile cumva firește ale părinților acestora și suntem convinși că profesorii noștri vor face tot ce le stă în putere pentru a răspunde exigențelor timpului. Le spunem bun venit celor care pășesc pentru prima dată pragul școlii noastre. Clasa a 10-a, profil real, diriginte doamna Berega Ana, profesoară de matematică. Clasa a 10B, profil real, diriginte doamna Condratiuc Elena, profesoară de biologie. Clasa a 10C, profil umanist, diriginte doamna Cojucare Alina, profesoară de limba și literatura română. Clasa a 10D, profil umanist, diriginte doamna Mutruc Irina, profesoară de limbi străine. Clasa a 10E, profil umanist, diriginte doamna Spânul Ludmila, profesoară de matematică. Clasa a 10F, profil arte, diriginte doamna Misinciuc Cornelia, profesoară de limbi străine. Liceul a fost dintotdeauna considerat izvor al valorilor spirituale, spațiul de realizare a visurilor și al formării tinerilor personalități. Primul sunet de clopoțel readuce elevii în clase pentru a continua drumul sinuos al cunoașterii și pentru noi descoperiri. Acest început de an școlar este, mai mult ca niciodată, trăit în mod intens atât de către elevi, cât și de cadrele didactice, căci suntem provocați de neliniște realității și de marea dorință a revederii în sălile de studiu. Dragi elevi, stimați părinți și profesori, o nouă toamnă ne binecuvântează cu un nou început și ne adună pe toți cei care mai mult ca oricând simt nevoie de interacțiune și așteaptă cu nerăbdare revenirea la școală, actorii procesului educațional. Începutul unui nou an școlar este pentru noi toți un prilej de bucurie și de speranță. Anul acesta, familia crengienilor s-a mărit cu încă 6 clase de bobocei, iar pentru prima dată în liceul nostru s-a deschis o clasă de învățământ liceal seral, unica în zona de nord a Moldovei, fapt pentru care ne mândrim. Vă spunem cu drag bun venit! Dragi elevi, provocarea realității pe care o trăim ne-a fost o lecție de apreciere a multor lucruri. Ne-a învățat să punem sens și rost în tot ceea ce facem. Folosiți rațional orice moment al procesului de studiu pentru a acumula cunoștințele necesare afirmării voastre în lumea contemporană și în același timp pentru a răscumpăra eforturile părinților și dascălilor care vă îndrumă în viață.
Rămânem alături în drumul vostru spre succes, oferindu-vă motive pentru a vă dezvolta. Stimați pedagogi, noul an de studiu 2020-2021 să vă ofere toate resursele necesare pentru a duce la capăt planurile. Sănătate, curaj nemărginit, inspirație și rezultate extraordinare. Să beneficiați de recunoștința și respectul generațiilor tinere la educația cărora contribuiți. Să aveți motivație și energie pentru a deschide calea spre descoperire și cunoaștere. Dragi părinți, cu siguranță ați avut mare grijă ca astăzi copiii dumneavoastră să aibă tot ce le trebuie, de la cărți și rechizite până la cei mai pricepuți profesori. Vă doresc ca așteptările pe care le aveți să-și găsească împlinirea în realizările acestora, în formarea lor ca oameni cinstiți și drepți. Să aveți multă răbdare și să ne bucurăm împreună la sfârșitul anului școlar, văzând satisfacția care va licări în ochii copiilor dumneavoastră și a elevilor noștri. Vă dorim tuturor un start reușit în anul de studii 2020-2021. În toate timpurile, școala a trebuit să fie model și să ofere exemple de responsabilitate civică, de patriotism, de cultură înaltă, de omenie și cum se cădenie. Factorul determinant al succesului și imaginii liceului nostru se datorează, nu în ultimul rând, muncii și dăruirii profesorilor, cei care mereu ne așteaptă la liceu pentru a modela viitoare personalități din lutul cimentat de cunoaștere, înțelepciune, adevăr și frumos. Stimați profesori, sunteți și rămâneți ai fi promotorii dragostei de oameni, ai schimbării spre bine și ai frumosului. Vă dorim multă putere de muncă, inspirație și rezultate corespunzătoare efortului depus în noul an școlar. Tot ce ați obținut până acum și faptul că ați ajuns la treapta liceală într-o instituție prestigioasă, îl datorați în primul rând părinților. Stimați părinți, suntem convinși că ați fost și veți fi mereu alături de copiii dumneavoastră, că când sunteți gata de a vă sacrifica pentru a le oferi condițiile necesare studiilor, că îi susțineți în devenirea lor umană, intelectuală, să vă bucurați și în continuare în plin de reușită lor, de faptul că eforturile depuse de ei le recompensează pe ale dumneavoastră. În fiecare an, dragoste și sete de carte ne adună la un început frumos de toamnă, pentru a ne spune bun venit la ziua cunoștințelor. Prima zi de școală este un început care se asociază cu primul sunet de clopoțel, primul profesor, primul ghiozdan și foarte multe emoții. Este o lume nouă, plină de tainele învățăturii și ale cărților. Din partea părinților, vin acum cu un mesaj de felicitare pentru toți elevii Liceului Teoretic Republican Ion Creangă. Dragii noștri, la acest nou început, vă dorim un an plin de realizări, note bune și cunoștințe vaste. Fie ca acești 3 ani de liceu să vă motiveze spre realizarea tuturor dorințelor. Stimați profesori, cu prilejul Zilei Cunoștințelor, vă urăm sănătate, performanțe, inspirație și rezistență. Vă mulțumim pentru faptul că țineți la prestigiul profesiei. Vă urăm o activitate rodnică și putere de muncă. Fie ca anul de studii 2020-2021 să lase urme veșnice în amintirile fiecăruia, succese și spor la învățătură. În anul de studii precedent, 3 liceeni s-au învrednicit de premiul mare Alexandru Budișteanu, care este constituit dintr-o diplomă de onoare și un suport bănesc, oferit de fondatorul acestui premiu, domnul Alexandru Budișteanu, doctor arhitect, președinte al Uniunii Vorbitorilor de Limbă Engleză din România, elev de onoare al Liceului Teoretic Ion Creangă în perioada 1939-1943,
Cu mândrie îi nominalizăm. Ivaschiv Nicoleta, absolventă clasei a 12B, profil real. La moment, înmatriculată la Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu din Republica Moldova, Facultatea de Medicină Generală, buget. Țușca Livia, absolventa clasei a 12D, profil umanist. La moment, înmatriculată la Universitatea de Vest din Timișoara, Facultatea de Litere, Istorie și Teologie, buget. Wexler Inesa, eleva clasei a 11F, profil arte. Dragi elevi, numai învățând, muncind și continuând să perseverați, veți ajunge să cunoașteți succesul. Dragi colegi, iată vă ajungi la un nou început de poveste. Fiind absolventă a Liceului Teoretic Republican Ion Creangă, îmi aduc aminte cu drag de emoția cu care pășeam de fiecare dată pe o nouă treaptă liceală și sunt sigură că sufletul vostru este inundat de mândrie, bucurii și speranțe. Eu vă doresc să nu vă pierdeți aceste speranțe, ci să luptați pentru ca ele să devină realitate, iar noul an de învățământ să fie o nouă șansă de a vă autodepăși, de a vă descoperi pe voi înșivă și de a atinge noi culmi. Să aveți mult succes, multă încredere, inspirație, ca să treceți cu ușurință și cu demnitate peste încercările care vă așteaptă. Stimați profesori, fie ca acest început să reprezinte un prim pas spre realizări profesionale și noi cuceriri. Cu inima plină de recunoștință, vă doresc multă sănătate, pace sufletească, răbdare, optimism, ca să continuați misiunea dumneavoastră nobilă de a cultiva valori în sufletele liceienilor, misiune pe care o îndepliniți cu dedicație în fiecare an. Aduc sincere felicitări tuturor și să ne amintim întotdeauna, nimic fără efort și perseverență. Dragi liceeni, condiția esențială pentru succesul vostru este una singură. Să vă pese de ceea ce se spune la școală, să vă faceți timp și acasă pentru a exersa, să aveți mereu ambiția și curajul de a pune întrebări, de a merge înainte și de a izbuti. E timpul să pășim în noul an școlar. Este timpul primului sunet de clopoțel al anului de învățământ 2020-2021. Vă așteptăm în sălile de clasă, urându-vă un bun început, un an școlar cu multe împliniri și cu un simț de responsabilitate pe măsura cerințelor actuale. Fie ca noul an de studii să devină o treaptă definitorie în urcușul nostru spre cunoaștere și prosperitate. O zi frumoasă în continuare vă doresc moderatorii Neghină Constantin, elevul clasei a 11C, profil umanist. Și Golban Andreana, eleva clasei a 11D, profil umanist.